Salutare! O altă meditație sau un exercițiu de introspecție pe care vi-l ofer din cartea Legile Succesului în afaceri și în carieră, scrisă de Bert Hellinger, este pe cine slujim. Așa că găsește-ți o poziție confortabilă și închide ochii pentru a ne uita la muncă, la afacerile și la organizațiile noastre. Dă-ți voie să simți în interiorul tău în ce măsură se află ele în slujba vieții. În ce măsură le folosim pentru a ne servi în primul rând pe noi înșine. Există un echilibru în ceea ce oferim altora și ceea ce așteptăm să primim? Verificăm în interiorul nostru în ce măsură relația cu propria mamă și comportamentul nostru față de ea reflectă ce se întâmplă cu succesul personal sau în ce măsură îl împiedică. De exemplu, așteptările noastre față de ea și disponibilitatea de a ne îndrepta către ea, recunoscător și cu dragoste. Slujirea cu dragoste. Munca noastră este prestată în slujba altor oameni. Cea mai mare parte a vieții ne-o petrecem la locul de muncă. Pentru cine lucrăm? Lucrăm pentru noi înșine și pentru alți oameni în slujba vieții, a vieții noastre și a vieții lor. Ce atitudine fundamentală ne înlesnește munca? Ne uităm la noi și la alții și în adâncul sufletului ne spunem: sunt aici pentru tine și pentru succesul tău, astfel încât viața ta să fie plină de succes. Îmi pare rău, dar trebuie să revin asupra unui aspect esențial. Cu cine am trăit această atitudine fundamentală în primul rând? De la cine am învățat-o? Cine ne învață asta chiar și acum, în ceea ce privește munca pe care o prestăm? Nu trebuie să detaliez foarte mult, pentru că răspunsul este evident. Am experimentat-o cu propria mamă și depindem totul în momentul în care reușim să ne mișcăm către mama noastră cu dragoste. Dacă reușim să ne apropiem de propria mamă cu bucurie și dragoste, suntem pregătiți să ne apropiem de ceilalți și în același mod, tot cu dragoste și bucurie, și în ceea ce privește munca pe care o prestăm. Cu o asemenea atitudine de iubire față de noi și față de ceilalți, muncim atât pentru ei, cât și pentru noi cu bucurie. Aceasta este răsplata decisivă pentru munca noastră, o răsplată care vine tot mai mare și mai bogată în timp. Faptul că îi slujim pe ceilalți cu bucurie și dragoste se răspândește. În timp, oamenii apelează la serviciile noastre. În acest fel, succesul afacerii noastre crește, iar odată cu el și succesul personal. Pe de altă parte, dacă ne așteptăm ca în compania noastră și în munca pe care o prestăm, ceilalți să ne slujească în primul rând pe noi, vom face acest lucru cu dragoste și bucurie? Vom da tot ce au pentru a ne servi? Vor da. Sau ne vor servi mai degrabă cu reticență, cu reținere, ca și cum ar fi forțați? Așadar, să ne schimbăm atitudinea interioară. Care este rezultatul? Mulți vor apela la noi, iar noi vom apela la ei, îmbogățiți de succes și fericiți. Să vă fie de folos! Urmăriți-mă pentru mai multe materiale pe pagina de Facebook Viață Sănătoasă, Terapii Integrative și Constelații Familiale, pe pagina de Instagram, TikTok, Terapeut Mirela Vicovan, și sper să intrați și pe site, pe www.rezonanța vieții, să vedeți acolo ce minunății vă ofer. Așa că, cu iubire, haideți să ne întoarcem înspre noi și înspre afacerile noastre. Pleacă la plimbare telefonul. Cu foarte multă iubire și smerenie pentru a sluji viața. Vă îmbrățișez cu drag.